O realizare preistorică extraordinară, care prin particularitățile sale uluitoare reprezintă un indiciu deosebit de clar al unui grad extrem de avansat de civilizație și tehnologie, care a existat și a acționat cândva pe planeta noastră, se află în Bolivia, America de Sud, la Pumapunku, situată pe un platou izolat din munții Anzi, la o altitudine de aproape 4.000 de metri și pe o suprafață de 3.950 de metri pătrați. La construcția de la Pumapunku s-au folosit printre cele mai mari blocuri megalitice din lume. Multe dintre ele au o lungime de câte 8 metri și o greutate de câte 100 de tone, însă există și platforme mult mai mari de până la 800 de tone. Ceea ce frapează însă cel mai mult la Pumapunku este gradul incredibil de avansat de realizare tehnologică al structurilor de piatră, care prin caracteristicile lor sfidează și derutează logica cercetătorilor care le studiază. Multe dintre aceste blocuri arată ca și cum ar fi fost construite printr-o tehnologie de serie. Deși sunt deosebit de complexe, având modele și unghiuri interioare extrem de dificil de realizat, chiar și cu tehnologia actuală, ele sunt totuși identice între ele. Mai mult decât atât, având o formă de H, aceste blocuri extrem de bine finisate se pot îmbina între ele precum piesele unui uriaș puzzle foarte elaborat, fiind încă foarte clar vizibile urmele unui gen de balamale ce existau cândva montate pe ele. Suprafețele acestor blocuri uriașe de piatră sunt perfect plane, fără niciun fel de denivelări, iar unele dintre aceste suprafețe sunt traversate de anumite canale de doar câțiva milimetri adâncime, ca niște șanțuri foarte precis prelucrate, ce au de la un capăt la celălalt exact aceeași adâncime și nu prezintă nici măcar o deviere de 1 milimetru. În plus, în aceste canale foarte fine sunt realizate anumite găuri perfect echidistante între ele. Blocurile în formă de H prezintă la suprafață anumite modele compuse din adâncituri sculptate în unghiuri drepte, de o precizie riguroasă, iar în unele cazuri au fost realizate și găuri transversale ce străbat stânca în diferite unghiuri. Modul în care au fost realizate toate aceste operațiuni este perfect. Nu există erori, nu se văd urme de zgârieturi sau cioplituri. Este ca și cum acolo ar fi lucrat numai maestri artizani desăvârșiți. Acesta este cu atât mai impresionant cu cât stâncile din care au fost prelucrate respectivele blocuri de piatră sunt dintre cele mai dure care există pe planeta noastră. Este vorba despre stânci de granit și diorit, singura rocă ce are un grad de duritate mai mare decât ele fiind diamantul. În aceste condiții ne întrebăm în mod firesc cum au fost prelucrate cu atâta precizie aceste stânci extrem de dure. În ciuda durității și complexității lor, din aceste uimitoare construcții nu au mai rămas astăzi decât relativ puține blocuri intacte, multe dintre ele fiind distruse în nenumărate fragmente ce se află împrăștiate peste tot în acea zonă. Totul arată acum de parcă un cataclism extrem de violent ar fi rupt totul în bucăți cu o forță extraordinară. Chiar și la distanțe destul de mari de centrul propriu-zis care a mai rămas, se mai pot încă identifica fragmente care în mod evident au făcut parte din structura construcției inițiale. Pentru o analiză mai obiectivă a acestor aspecte deosebit de intrigante, în anul 2011 au fost realizate anumite teste de specialitate în laboratoarele din Danville, Illinois, Statele Unite. Rezultatele testelor au indicat cu claritate faptul că duritatea tipului de granit și diorit din care sunt realizate blocurile de la Pumapunku este atât de mare încât acestea nu ar fi putut tăiate decât cu laserul sau cu diamantul, fiind cu totul exclus ca ele să fi fost cioplite cu unelte din piatră. Pentru a aprecia gradul de finețe al prelucrării suprafețelor, au fost realizate teste de tăiere folosind dispozitive moderne pe bază de laser și ferăstraie cu cap de diamant. Analizând apoi tăieturile la microscop, s-a constatat faptul uimitor că gradul de finețe al suprafețelor blocurilor de la Pumapunku este situat la standardele moderne cele mai performante, pe care uneltele primitive nu ar fi avut cum să le egaleze. Estimările realizate de către mai mulți specialiști în construcții au indicat faptul că producerea în serie a unui număr atât de mare de blocuri în formă de H, identice între ele, ar implica, având în vedere tehnologia modernă, folosirea indispensabilă a unor calcule și planificări foarte complexe, chiar și pentru tehnologia actuală. În opinia lui Brian Forrester, un cunoscut autor și cercetător în domeniul misterelor civilizațiilor antice,
este imposibil ca la acest grad de realizare tehnologică să nu se fi folosit o tehnologie mult mai avansată decât cioplirea cu dalta de piatră, care ar fi lăsat în mod clar urme grosiere de prelucrare. Ar fi o nebunie să credem că toate acestea ar fi putut fi făcute de niște oameni primitivi, cu uneltele lor rudimentare, spune Brian Forrester. Cu toate acestea, poziția oficială este exact aceasta. Complexul de la Puma Punku a fost construit acum 2000 de ani prin prelucrarea manuală realizată de către indigenii locului care au folosit unelte primitive din piatră. Erudiții, specialiști în măsluirea versiunii istorice, susțin cu nonșalanță, ignorând complet inconsistența acestei teorii, că această construcție uimitoare a fost realizată de către indigenii care au făcut parte din tribul Aymara. Cultura acestor băștinași nu a cunoscut însă nici scrierea și nici roata, iar tehnologia lor de acum 2000 de ani nu a depășit nivelul dălților din piatră sau al uneltelor din cupru. Un alt aspect care ridică multiple întrebări la care versiunea oficială este incapabilă să răspundă pertinent este proveniența blocurilor de piatră și modalitatea prin care au fost aduse pe acel platou al anzilor. Versiunea oficială spune că stâncile au fost aduse prin rostogolire pe bușteni, însă cea mai apropiată carieră de piatră este la 16 km distanță, iar acest platou se află la 3891 de metri altitudine, cu mult deasupra zonei de pădure, ceea ce înseamnă că acolo nu au crescut niciodată copaci, ci doar unele tufe răzlețe. În plus, pentru a străbate cei 16 km cu niște stânci uriașe împinse pe butuci, ar fi trebuit parcurse trasee care treceau prin văi și creste foarte abrupte. Trebuie să constatăm că dacă în cazul construirii piramidelor egiptene teoria zecilor de mii de sclavi care transportă pe butuci de lemn 2 milioane de blocuri de piatră pe o suprafață plană mai poate încă să constituie un subiect de polemică, această teorie devine în cazul reliefului de la Puma Punku și al populației incomparabil mai mici al unor triburi de munte, pur și simplu hilară. Există, bineînțeles, și arheologi care au susținut că această versiune oficială este cu totul imposibilă și care au datat construcția la o dată cu mult anterioară într-o cu totul altă civilizație. Referitor la datarea acestui ansamblu de la Puma Punku, este util să menționăm că el este plasat la câteva sute de metri de Tiwanaku, oraș antic străvechi, situat pe țărmul sudic al lacului Titicaca. Puma Punku reprezintă doar una dintre cele 4 structuri ale acestui oraș, pe care mai mulți cercetători îl consideră a fi unul dintre cele mai vechi din lume. Unul dintre cei mai renumiți arheologi care a studiat această zonă este Artur Poznanski. Acest cunoscut arheolog și autor austriac a ajuns în urma studierii acestui ansamblu pe o perioadă de câteva zeci de ani la concluzia că Tiwanaku și implicit Puma Punku au o vârstă cuprinsă între 12.000 și 17.000 de ani. De altfel, însăși cultura indienilor Aymara afirmă că Tiwanaku a fost construit de niște uriași bărboși albi, numiți fiii soarelui, care au creat printre altele și ansamblul grafic al celebrelor linii de la Nazca, Peru. Mitologia preincașă Aymara afirmă că acești uriași albi ar fi fost conduși de Viracocea, creatorul, și cu toții au coborât de undeva din ceruri ca zei civilizatori dătători de viață. Conform unor mărturii datând din 1532, niciun om nu a văzut orașul Tiwanaku altfel decât sub formă de ruine. Astfel, există atestări conform cărora atunci când conquistadorii l-au întrebat pe regele incaș Atahualpa ce a fost la Puma Punku, acesta ar fi răspuns că acest templu nu a fost făcut de noi, nici de către strămoșii noștri, ci a fost făcut de zei giganți într-o singură noapte. Nu este lipsit de importanță să observăm că în zona respectivă au fost descoperite mai multe schelete umanoide cu o înălțime de peste 2,5 metri, care însă nu aveau conformația craniană specifică lui Homo sapiens, ci un craniu mult mai mare și mai alungit, având suturile craniene dispuse într-un cu totul alt mod. Având în vedere toate acestea, Philip Coppens, autor și jurnalist de investigație american, concluziona pe bună dreptate că Puma Punku iese în evidență ca fiind unul dintre locurile proeminente în care găsim urmele unei civilizații extrem de avansate
ce a existat pe sau a vizitat planeta noastră în urmă cu mii sau zeci de mii de ani în urmă.